Dragii mei, am citit un text din Sfânta Scriptură în care ne arată portretul unui bărbat, a unui slujitor uzat de așa de multă slujire. Un bărbat care a suferit bătăi crunte, care a fost lovit, care a fost maltratat, care a fost dintr-o parte și din alta, și din cei din afară, și din cei din interior. Și când citești textul acesta, stai și te gândești, oare mai avea putere să slujească bărbatul acesta? Studiile teologice spun și teologii că avea un cancer galopant la nas și totuși mânca nasul și arăta așa, nu arăta plăcut când te uitai la el. Era micuț de statură și un pic chel, Pavel, că de el vorbim, și bărbatul acesta aleargă și îl slujește pe Dumnezeu. Dragii mei, în lumea aceasta există două feluri în care putem termina viața atunci când plecăm de pe pământ, noi ca și copii al lui Dumnezeu. Unu, putem ajunge la capăt obosiți, osteniți, uzați, dar plini de rod, Doamne ajută-ne, sau putem ajunge conservați, protejați, că ne protejăm, să nu fim, ne menajăm și ajungem și așa, dar ajungem goi. Nu ajungem așa cum trebuie, nu cum vrea Dumnezeu. Și primii de care am vorbit sunt cei care sunt uzați, iar de-a doilea sunt cei care sunt folosiți. Pune primul slide, cu ăla începem. Uzat sau ruginit? Aș vrea ca în această seară, cu ajutorul lui Dumnezeu, să putem discuta despre aceste două stări în care ne putem afla. Atunci când vorbim despre uzură, a fi uzat, vorbim despre un obiect care a fost folosit, îndelungat, care e deteriorat, care e degradat, care a fost tocit prin întrebuințare îndelungată. Asta vorbim, nu? Toți știm că așa vorbim. A fost prins în lucrare, a fost purtat cu greutate, a trecut prin multe lucruri, a fost folosit. Dar pe de cealaltă parte, rugina. Rugina apare atunci când obiectul ce face? Stă nefolosit, neatins, când nu mai este mișcat, când nu mai este atins. În împărăția lui Dumnezeu, dragii mei, uzura este o medalie, dar rugina, din păcate, este un avertisment. Și în această seară Dumnezeu vrea să vedem din cuvântul Său care sunt pericolele ruginii și care este dorința și ce ar trebui să facem pentru a fi. Dăm mai departe. Începem cu primul lucru, uzat. Și am zis eu, frumusețea unei vieți consumate pentru Dumnezeu. Pentru că atunci când te consumi pentru Dumnezeu, tocmai de aceea am pus și imaginea aia frumoasă, ca o lumânare care se stinge, luminează în jurul ei, dar încetul cu încetul se consumă. Prin ceea ce faci, te consumi. Și primul lucru pe care vreau să-l spun aici, atunci când vorbim despre un om, un credincios care este uzat, este oboseala. Pentru că atunci când te uzezi, te obosești. Atunci când te uzești, te obosești. Și o să dau doar două exemple. Exemplul lui David și exemplul Domnului Iisus Hristos, de acolo din 2 Samuel, unde zice, David s-a coborât cu slujitorii lui și a luptat împotriva filistenilor și subliniază cuvântul lui Dumnezeu, David era obosit. Și apoi Domnul Iisus Hristos, atunci când a vorbit cu femeia samariteancă, ședea la fântâna lui Iacov, ostenit de călătorie. Nu doar David și Iisus, am luat doar aceste exemple din Scriptură care vorbesc despre oboseală, dar vrem să știm că oboseala niciodată nu vine din lene. Oboseala nu vine dintr-o stare de comoditate, că stai, nu, vine din confruntare. David s-a luptat, Domnul Iisus a mers îndelungat. Oboseala aceasta e pe câmp, e în mijlocul luptei, nu în tribune, cum vorbeam odinioară. Acolo este oboseala, în iureșul luptei. Și aș vrea ca să ne dăm seama că atunci când pentru Dumnezeu luptăm, pentru Dumnezeu lucrăm, pentru Dumnezeu fugim în lucrare, pentru Dumnezeu facem una și alta, că nu doar slujitorii se ostenesc și slujesc. Atunci când se întâmplă lucrul acesta, oboseala pune stăpânire pe noi. Și cei mai frumoși și cei mai important, pune, te rog, aplicația asta personală care vine
am numat-o, am zis așa, oboseala nu este întotdeauna un semn că trebuie să renunți. Uneori este dovada că ești exact unde trebuie. Vii obosit de la o evangelizare, de la o seară de rugăciune. Ai ajutat pe cineva, nu? Ai făcut la cineva o slujbă, vii obosit. Dar când vii obosit acasă și te așezi și iei filmul și de slăvit să fie Domnul, am făcut asta, spre slava lui Dumnezeu, da, sunt obosit, dar înseamnă că sunt aici unde Dumnezeu m-a așezat. Pentru că am obosit în lucrarea lui Dumnezeu, am obosit pentru Dumnezeu. Dacă nu obosim niciodată în slujire, în slujba pe care noi o facem, poate că nu ne implicăm suficient și ar trebui să fie un semn de întrebare. Și oboseala asta de multe ori are efectul acesta de că parcă aș vrea să mai las, să mai facă și alții, dar tot numai noi. Știți că se spune că într-o biserică cei mai mulți slujesc, 20-30% slujesc și 80% beneficiază de slujba lor. Ăia și dau îndemnuri, ăia și cântă, ăia sunt implicați și în alte slujiri pentru că sunt obosit. Și îți vine câteodată gândul ăsta, Doamne, așa am obosit, vreau să nu mai... Ei bine, dacă nu ostenești în lucrarea lui Dumnezeu, diavolul te ia și te duce să obosești în altă parte. Sunteți de acord cu mine? Obosești făcând alte lucruri, lucrând pe teren care nu trăbă al diavolului, adunând și strângând lucruri care nu îi plac lui Dumnezeu. Ei bine, un al doilea lucru pe care îl vedem și îl întâlnim la un om uzat este că are răni, are cicatrici. Și rănile acestea și inima aceasta rănită o vedem tocmai în textul pe care l-am citit. Nu-l mai recitesc acum. Unde vorbește acolo despre modul și despre felul în care a fost în osteneli, în temnițe, în lovituri fără număr, în primejdii de moarte și tot așa și le vorbește. Pentru că un om care este uzat și care este folosit și se consumă în lucrarea lui Dumnezeu, are parte de răni. Și scrie acolo că chiar și din partea fraților, chiar și din partea celor care trebuiau să-i susțină. Dacă ești încă cu cicatrici, poate s-au cicatrizat, dar poate încă mai sunt răni puruind și sângerând, dacă încă mai ai răni, asta e dovada că ești în locul unde Dumnezeu te vrea. Dar e greu, e suferință și îți vine să le lași toate baltă, dar așa au făcut și cei dinaintea noastră, au fost răniți. Poate că în loc să te aprecieze cineva, tot timpul când îl vezi, știi că numai cu gura pe tine și numai să critique acid, așa, să te ardă, să te lovească la fiecare și răni produc asta și parcă e așa durere, mergi cu rănile astea. Un alt om al lui Dumnezeu, este vorba de Epafrodit, a fost chiar aproape de moarte pentru slujire. Și citesc din Filipeni 2:30, căci pentru lucrul lui Hristos a fost el aproape de moarte și și-a pus viața în joc ca să împlinească ce lipsea slujbei voastre pentru mine. Și-a pus viața în joc, observați, bărbatul acesta, Epafrodit. El nu a căutat echilibrul acesta confortabil. Nu, el a riscat și a mers până la limită. A fost rănit, a fost suferit și a pus, ce se întâmplă? Mor, că mă duc, merg înainte. Asta e un stil de slujire pe care îl dorește Dumnezeu. Pentru că, dragii mei, vă aduc aminte, și Hristos a fost rănit. Și Hristos a avut parte de răni. Și nu doar rănile de pe cruce, că a murit pentru noi, dar și în timpul cei care trebuiau să-L susțină și să-L aștepte, mai mari preoții, farisei, cărturarii, l-au rănit ori de câte au avut ocazia batjocorindu-l și că nu ești tu, cine te crezi tu marele. A avut parte de răni el, o să avem parte de răni și noi. Și ca și motivație, aici la răni, poți să dai mai departe, de ținut minte, am zis eu, o viață pusă în mâna lui Dumnezeu produce rod chiar dacă lasă cicatrici. Chiar dacă îți rămân urme pe suflet, emoțional, dacă e pusă viața, slujirea în mâna lui Dumnezeu, ea produce rod. Și asta ne dorim până la urmă, să aducem rod pentru împărăția lui Dumnezeu. Doamne, ajută-ne! Și apoi, un al treilea lucru pe care vreau să-l amintesc aici la un slujitor care e uzat, da? Frumusețea unei vieți consumate pentru Dumnezeu, e cheltuiala.
un slujitor, un credincios care se uzează și se consumă în slujba lui Dumnezeu, se cheltuiește. Și vă dau aici exemplul lui Pavel, unde zice el, voi cheltui prea bucuros din ale mele și mă voi cheltui în totul pe mine însumi pentru sufletele voastre. Observați? Două tipuri de cheltuială vorbește aici. Voi cheltui din ale mele, adică să bag mâna în buzunar, nu mă aștept să-mi dea unul și altul. Iau și cheltuiesc cum pot. De la mine iau, mă duc în slujire, fac cu tare, dau, da? Și apoi în al doilea rândul, al doilea tip de cheltuială, mă voi cheltui în totul și pe mine. Foarte interesant. Să te cheltui pe tine, adică să te puizezi pe tine, să te consumi, așa cum spuneam, pe tine. Pavel aici nu vorbește despre păstrare. Unde trebuie să arăt cât mai bine, trebuie să fiu, nu, lasă că eu încă nu, mai am încă timp să mă păstrez. Cel vorbește despre situația asta de consumare. Pavel înțelege că viața primită de la Dumnezeu, prin har, nu este pentru depozitare, să-mi strâng cât mai mult să am, ci pentru dăruire, trebuie să dăruiesc altora. Mă voi cheltui, da? În totul și pe mine. Așa cum spunea cineva, atunci când Dumnezeu îți dăruiește și te binecuvintează, nu-ți înălța zidul casei, ci lungește-ți masa, ca să vină și alții la masa ta și alții să poată beneficia de binecuvântările pe care le ai. Pavel spunea în 2 Timotei 4,7, m-am luptat lupta cea bună. Ei bine, un slujitor, un credincios, un creștin care s-a cheltuit, poate să spună la final, am terminat și m-am luptat lupta cea bună. Chiar dacă nu a fost protejat de lovituri, dar el a fost credincios prin ele. Și apoi, un moto sau ceva de ținut minte, am zis acolo că Dumnezeu nu ne-a chemat să ne conservăm energia spirituală, ci să o investim. Atunci când ești chemat undeva și te simți bine și ai oportunitatea, du-te și slujește, pentru că nu ești chemat, frate, acum nu, eu trebuie un pic să mă protejez, am și o vârstă, nu vreau să trăiesc, da? Deci Dumnezeu nu ne-a chemat să ne conservăm și să tot aducem tot felul de argumente că acolo nu pot, că nu, chiar dacă eu știu, eu sunt, nu. Dumnezeu ne cheamă să cheltuim, exact cum să ne tocim, cum imaginea asta că e ușor să arăți bine atunci când nu faci nimic, nu? E ușor să arăți bine când nu faci nimic. Atunci când nu faci nimic, nu greșești, atunci când nu faci nimic, nu faci gafe, nu dai falină, atunci când nu faci nimic, e ușor să arăți bine. Dar atunci când te tocești, da, ca un creion și scrii și trebuie să fii din nou ascuțit și ascuțirea taie din tine și te face mai scurt, până când vom ajunge în Împărăția lui Dumnezeu. Slăvit să fie numele Lui. Scurt, ne consumăm cu toți, dar avem o cauză nobilă. Trecem la cea de-a doua parte, și anume, la starea asta de ruginit, pe care am numit-o eu tragedia unei vieți nefolosite. Rugina, tragedia unei vieți nefolosite. Rugina nu apare prin exces de activitate, ci prin lipsă de activitate. Un plug, pentru cei care mai țineți minte, care ara pământul, sclipea atunci când l-ai pus jos, dar după lunile pe care l-ai ținut acolo, un pic așa se depună, dar în momentul în care intră din nou în brazdășin, sclipește din nou, pentru că atunci când lucrezi și ești folositor, lucrurile acestea te fac să strălucești în Împărăția lui Dumnezeu. Și aici, la tragedia unei vieți nefolosite, primul lucru care duce la rugină, pe care l-am găsit eu, este stagnarea. Stagnarea. Adică stai și nu faci nimic. Nu-i la... O să citesc Matei 25 cu versetul 24, zice acolo, cel ce nu primise decât un talent, a venit și el și a zis, Doamne, am știut că ești un om aspru, de seceri de unde n-ai semănat și strângi de unde n-ai vânturat, mi-a fost teamă și m-am dus, de ți-am ascuns talentul în pământ și ia-ți ce este al tău. Stagnare. Nu s-a implicat, Dumnezeu i-a dăruit un talent. Nu a lucrat cu el ca să aducă alți talanți. Nu l-a folosit, nu l-a dus la săraf cum era. Știți toate acestea. El l-a luat și l-a ținut și l-a ascuns, a făcut o groapă și l-a pus în pământ. Stagnare. Pentru că, dragii mei, fiecare dintre noi au
are câte un talent pe care Dumnezeu le-a dat. Poate că l-ai descoperit, poate că nu l-ai descoperit, cel puțin unul. Dacă talentul pe care Dumnezeu ți l-a dat, îl ții acolo ascuns în ștergar, Dumnezeu nu are cum să te binecuvinteze. Ruginești. Și dacă tu știi că odată cântai bine, hai mă să mai cânt și eu, te apucă și pe tine, vezi că îți alunecă vocea, că nu mai știi să iei gamă, bă, ce se întâmplă? Ai ruginit, pentru că ai stagnat. Dar în momentul în care poate cânți, dar nu cânți ca ăla elitele, dar cânți și te duci în slujire și în satul cu tare și în biserica cu tare și unde ești chemat, îți dai seama că pe parcurs vocea ta, darul tău, talentul tău se ascute tot mai bun, devine pentru că îl folosești. Atunci când folosești un lucru, da, se uzează, dar devine și mai bun, și mai capabil. Și cuvântul lui Dumnezeu ne spune acolo că Dumnezeu a zis rob viclean și leneși. Cei care stagnează, tragedia unei vieți nefolosite, sunt aceia pe care Dumnezeu îi numește robi vicleni și leneși. În Vechiul Testament, profetul Ezechiel folosește metafora unui cazan ruginit pentru a descrie staia Ierusalimului. Și o să vă citesc eu din Ezechiel, urmăriți. Zice acolo, îngrămădește multe lemne, deci folosește metafora asta ca să descrie starea Ierusalimului și zice, îngrămădește multe lemne, aprinde focul, fierbe bine carnea, fă fierturea groasă ca să se ardă ciolanele, apoi pune cazanul gol pe jăratii ca să se încălzească, să-i se înfrământe în fierbinte arama, să-i se topească murdăria dinăuntru, atenție, și să-i se șteargă rugina. Versetul 12. Truda degeaba, căci rugina de care este plin nu se dezlipește de el. Rugina nu se va lua de el decât prin foc, spune cuvântul lui Dumnezeu. Observați? Imaginea aceasta pe care o folosește profetul Ezechiel, un cazan din ăsta ruginit, așa era națiunea lui Israel, care era ca un cazan și atunci era nevoie de curățire. Stagnezi în lucrarea lui Dumnezeu, să nu te miri atunci când Dumnezeu te ia și te pune pe foc. Și te încălzește și tot mai tare și tot mai tare ca să ardă ruginea aceea. Pentru că rugina simbolizează starea noastră păcătoasă, păcatele care s-au lipit de noi, infidelitatea pe care am făcut-o față de Dumnezeu. Deci Dumnezeu, chiar dacă încearcă să curețe și rugina aceasta persistă, e nevoie să intervină cu acest foc al judecății. Și un moto aici, de ținut minte, putem înțelege că la stagnare frica de greșeală poate deveni mai periculoasă decât greșeala însă. Și ce dacă greșești? Te ridici, știi că ai învățat acasă și știi poezia pe de rost și vii în față și ți-ai uitat strofa 4. Și ce dacă greșești? Care? Greșești, mergi mai departe? Păi nu că râd, frații de nu că râd, copii? Nu! Frica de greșeală te aduce tocmai... Eu nu mai spun nimic, dacă m-am încurcat, nu te cheamă frații, hai mă, ești tânăr, dă un îndemn. Și vii aici și te bâlbâi un pic și amin. Eu nu mai dau un îndemn. Și care e problema că ai greșit? Frica asta de greșeală de multe ori devine babau acela, dacă vreți, care și diavolul se folosește de asta pentru a te opri din orice slujire. Lasă, ce să lucrezi în ogorul meu? Îl oprim, da? Să nu meargă mai departe. Dar dacă greșești, mergi înainte, pentru că așa se învață din faliment. Rugina nu este doar inestetică, că se vede urât, ceva ruginit, o mașină, o sculă ruginită, dar ea slăbește structura metalului. Deci ea și slăbește. Când ceva e ruginit, mai ai puterea care avea fierul odinioară. O slăbește tot mai mult. Exact așa. Pe noi ca și credincioși. Stagnarea și starea așa, lasă să facă alții, că-s mai tineri, că-s mai așa, că-s mai hăruiți. Stagnarea asta slăbește starea ta spirituală. Exact cum face rugina la metal. Și Dumnezeu să ne ferească de așa ceva. Amin. În al doilea rând, tot aici, la tragedia unei vieți nefolosite, sunt prioritățile greșite. În loc să avem ca priorități ceea ce Dumnezeu vrea de la noi, așa de bine subliniază Hagai în capitolul 1 și zice, așa vorbește Domnul oștirilor, poporul acesta zice, n-a venit încă vremea pentru zidirea din nou casei Domnului. De aceea cuvântul Domnului le-a vorbit prin prorocul Hagai, da, pentru voi a venit oare vremea să locuiți în case căptușite cu tavan, când casa aceasta a Domnului este dărâmată?
Priorități greșite. Prioritățile poporului erau să-și facă ei case căptușite, aranjate de ultimul timp cum se poate, dar casa Domnului stătea și rămânea în ruină. Slavă Domnului că la noi nu e așa. Acum avem chiar o casă bine pusă la punct și aranjată. Dar ideea de aici este că prezintă un popor preocupat doar de a lui și lucrările lui Dumnezeu le dă la o parte. Prioritățile sunt greșite. Nu i-a oprit persecuția, ci i-a oprit prioritățile lor greșite. Apoi lasă de la casa Domnului să rămână așa. Și vreau să înțelegem aici că Dumnezeu ne cheamă să investim în valori eterne. Valorile care nu ruginesc, ca știți, că nu vă strângeți comori pe pământ unde le mănâncă molile și rugina. Hristos ne învață să punem accentul pe necesitatea aceasta de a investi în valori eterne care sunt imune la distrugere. Nu se distruge niciodată dragostea, da? Care e lui Dumnezeu, din Dumnezeu și care trebuie să răsfrângă. Nu, niciodată nu se distruge ascultarea față de Dumnezeu, răbdarea pe care o avem față de cineva, pasiunea, dragostea pe care o punem în cineva și îl încurajăm. Asta nu se distrug niciodată, astea nu ard. Timpul pe care îl ai cu Dumnezeu, separat în cămăruța ta, și citești și te rogi, ăsta nu arde, nu distruge, dimpotrivă, îți construiește în Împărăția lui Dumnezeu valori veșnice. Ca și avertizare aici, la punctul acesta, am învățat că rugina începe când orice altceva devine mai important decât chemarea divină. Atunci când orice altceva vine pus înaintea lui Dumnezeu, chemarea pe care Dumnezeu, atunci intervine rugina, transformă, strică și Dumnezeu ne avertizează, aveți grijă, prioritățile pe care le aveți, nu inversați valorile. Inversarea valorilor poate să ne aducă în starea asta de a fi ruginiți și nefolositori. Folosește vreun, ce pot să vorbesc, vreun chirurg, vreo ustensilă din aia ruginită, dar vezi de treabă că nici nu se uită la ea. Că să arate impecabil, sterilizate, puse cu mănuși, cum să lucrez. Păi, cum să se folosească de mine Dumnezeu? Păi nu, că eu fac aia, eu fac cu tare. Dar dacă s-a depus rugina pe viața ta spirituală, Dumnezeu nu te poate folosi. Mai întâi de toate trebuie să te ia și să te folosească, nu-i așa? Să te curățească și apoi mă poate folosi. Doamne, ajută-ne să înțelegem acest lucru. Și apoi ultimul lucru de aici, din aspectul acesta al tragediei unei vieți nefolosite, rugină, este amestecul. Amestecul este acela care favorizează rugina. Amestecul. Apostolul Iacov folosește imaginea ruginii pentru a condamna acumularea egoistă de bogății în textul pe care... Ăsta e textul principal. A condamna acumularea egoistă de bogății. Ascultați voi, bogaților, plângeți, stânguiți-vă, bogățiile voastre au putrezit, hainele voastre sunt roase de molii, aurul și argintul vostru au ruginit, rugina lor va fi o împotrivă. Dar de ce vreau să mă leg eu? Este de amestec. Adică amestecul favorizează rugina. Deși aurul nu ruginește, în antichitate, aurul era adesea aliat cu alte metale. Pentru că aurul e un metal moale și atunci el era aliat cu cupru și cu argint pentru a-i crește duritatea. Și aurul acesta, aliajele acestea cu care el era pus, aveau un conținut mai mic sau mai mare de aur și el se putea păta, se putea oxida, se putea înnegri în timp din cauza metalelor din compoziție. Și ce vreau să învățăm aici? De aceea zicea că rugine, că aurul fost prea ruginit. Faptul că amestecul aurului cu alte elemente duce la rugină în antichitate, acum s-a făcut de știe exact cât să pună cantitatea asta de aliaje, dar nu ruginește. Dar amestecul, ce vreau să spun eu aici, amestecul lucrurilor sfinte cu cele firești duce la rugină, la pierderea strălucirii duhovnicești pe care o avem. Eu mă duc și la biserică, dar mă duc și pe acolo și că mai îmi place să mai văd pe frații ce mai fac, îmi place că nu beau numai o cafea, nu servesc altceva, nici bere fără alcool, nu, dar eu mă duc doar în cercurile acelea și le amesteci. E frumos, la biserică vin frumos, aranjat, îmbrăcat, dacă mă duc la școală și așa nu mă vede nimeni, îmi plac, pantalonii rupți, așa, blugi care să mi se văd.
le amestec așa. Mie îmi place să citesc din Cuvântul Lui Dumnezeu, dar așa, 6, 5, 4 ore, da, să mai stau pe rețele de socializare, să le mai amestec așa. Amestecul acesta, așa cum spun aici, avertizare, amestecul lucrurilor sfinte cu cele firești, duc la rugină și la pierderea strălucirii. De aceea Dumnezeu ne avertizează, nu care cumva să amestecați lucrurile sfinte cu lucrurile lumești și păcătoase. Iosua, în capitolul 23, cu versetul 7, zice să nu vă amestecați cu neamurile care au rămas printre voi, să nu rostiți numele Dumnezeilor lor. Și apoi în Psalmul 106 cu 34 zice, ei n-au nimicit popoarele pe care le poruncise Domnul să le nimicească, ci s-au amestecat cu neamurile lor, cu neamurile și au învățat faptele lor. Care a fost rezultatul acestui amestec? Închinarea la idoli, la Dumnezeu străini, departe de fața lui Dumnezeu. Pentru că, dragii mei, amestecul acesta, las că se pocăiește băiatul și las că aduc eu la biserică și amestecându-te, tu care ești un copil al lui Dumnezeu, cu o filisteancă, sau cum se spune, cu o cananită, care nu e din poporul lui Dumnezeu. Și în timp asta te va da peste cap. Și ne apropiem de încheiere. Aș vrea să ne facem fiecare dintre noi un test în care să vedem semnele care ne arată că devenim ruginiți. Pentru că, dragii mei, rugina este subtilă, nu peste noapte, pac, o ruginit. Nu faceți zgomot. Rugina merge încet și tocmai de aceea trebuie să fie identificată la timp. Test. Trecem rapid. 1. Îți pierzi pasiunea pentru lucrurile care altădată te mișcau. Ți-ai pierdut pasiunea ca lui Dumnezeu. Da? Apocalipsa 2 cu 4, ți-ai pierdut dragostea din întâi. Nu neapărat păcate evidente, nu, ci răcire, când entuziasmul pentru rugăciune scade, pentru cuvânt, pentru slujiune, procesul acesta de oxidare a început. 2. Te mulțumești cu amintirile trecutului. Nu vrei să mai experiențe prezente, actuale. Vorbești mai mult despre ce ai făcut tu cândva despre cât ceea ce faci acum. Pavel spune în Filipeni, uitând ce este în urma mea și aruncându-mă spre ce este înainte. Rugina, dragii mei, trăiește din nostalgie. Dacă stai și te gândești când ai avut ultima oară o experiență autentică cu Dumnezeu, când ai văzut mâna lui Dumnezeu special în viața ta și asta e doar acum, ani în rând, aia înseamnă că rugina și uzura a început deja să lucreze în viața ta. 4. Devii mai critic decât activ. Este mai ușor să analizezi greșelile celor din teren decât să intri tu însuși în teren, să lupți acolo. Da? În Numeri, capitolul 16, e vorba despre Core, da? Cu cei care contestă conducerea, dar ei nu fac altceva, nu preiau responsabilitatea, nu vor să ajute. Critica fără implicare este un simptom al stagnării și asta înseamnă că procesul de coclire a început, da? Sau cum se spune, de oxidare. 5 sau al câtelea, eviți responsabilități noi chiar dacă ai capacitate. Cum spunea eu, Moise odinioară, trimite pe altcineva. Da? Dacă teama devine stil de viață, începe și acolo rugina. E un semn că devii ruginit. Altul, te deranjează sacrificiile altora. Ce tot atâta tot face ăsta? Ce tot? El acolo și dă, el se implică și acolo, el și da tot, el tot. Te deranjează. Ăsta este un semn al faptului că ceva nu e în regulă. Iuda o critică, da? Gestul Mariei pe care l-a făcut. Atunci când jertfa altuia ți se pare exagerată, înseamnă că e posibil ca propria ta inimă să fie intrat în procesul acesta de conservare. Nu mai riști nimic pentru Dumnezeu. Îți pierzi sensibilitatea față de nevoile altora. Nu te mai doare lipsa de rod. Când anii trec fără implicare reală și nu mai simți niciun gol în interior, care-s roadele mele? Unde-s? Te obișnuiești așa și nu te mai doare că tu nu rodești. Îl vezi pe ăla că rodești, îl vezi pe ăla și nu mai doare. Și apoi ne apropiem cu pași repezi de încheiere. De ce este mai bine să fii uzat decât ruginit? Și aici am verset pentru fiecare și explicații, dar nu mai avem timp, doar trecem peste ele. Pentru că uzura înseamnă ascultare concretă. Cuvântul ascultat, dar neaplicat, ruginește în conștient. Poți să-l tot asculți, dar dacă nu-l aplici, nu face nimic. Pentru că uzura produce rod
nu doar intenții. Un om care se apropie de rugină, ramura care poartă rod este tăiată și curățită și procesul acesta implică durere atunci când ești tăiat, da? Pentru că uzura păstrează inima vie. Cine udă pe alții va fi udat și el. Slujirea împrospătează sufletul. Da? Uzura păstrează inima. Atunci când tu iuzi pe alții, când mergi, când îi încurajezi, uzura asta, oboseala asta pe care te ajută pe tine să rămâi în picioare. Apoi, uzura dezvoltă maturitate. Da? Dacă hrana ta este pentru oamenii mari, pentru aceia care o judecată s-a desprins prin întrebuințare să deosebească binele și răul, deci maturitatea nu vine din teorie, ci din practică. De ce? Este mai bine să fii uzat decât ruginit, pentru că uzura lasă o moștenire generației care vine după noi. Cum zicea Pavel, ce ai auzit de la mine, du-te și încredințează la martor de încredere. Pavel a fost acela care a investit până la epuizare, iar rezultatul care a avut a fost o generație pregătită să dea piept cu lumea. Rugina, din păcate, nu lasă urmași spirituali. De ce? Pentru că Dumnezeu folosește ce este disponibil, nu ceea ce arată bine și este perfect conservat, pentru că în final contează credincioșia și nu conservarea. Și ne oprim aici, trecem la concluzii scurt peste ele, nădăjduind că am învățat ceva în seara aceasta, și anume că la finalul vieții noastre, când va hotărî Dumnezeu, noi nu știm cum e, nu vom regreta nici un moment că ne-am dăruit prea mult lui Dumnezeu. Credeți acest lucru? Mai bine să avem o viață cu urme de slujire, cu cicatrici, cu răni, decât o viață intactă și goală. Și rugina să ținem bine minte, că nu începe cu rebeliune, ci cu amânare. Amâni azi, amâni mâine și începi să te ruginești, să oxidezi. Nu cu un păcat scandalos începe rugina, ci poate la început cu o stare de retragere, așa mai deoparte, iar neimplicare, și asta ne face să rămânem cu întrebarea asta în final, pe care fiecare dintre noi ar trebui să ne punem. Când Dumnezeu se va uita la viața mea, oare ce va vedea El? O unealtă uzată sau una ruginită? Doamne, aș vrea ca în seara asta să privești Tu la mine. Și dacă îmi dau seama că sunt ruginit, Doamne, curățește-mă Tu să fiu folositor. Folosește-mă Tu să fiu folositor. Pentru că ție nu-ți plac oamenii ruginiți, Doamne. Ție nu-ți plac oamenii care nu sunt implicați. Tu nu te poți folosi de oamenii care au strat de rugină unul peste altul, ci Tu vrei oameni cu care să lucrezi. Chiar dacă sunt uzați, uzura asta aduce în împărăția lui Dumnezeu multe suflete. Binecuvântat să fie numele Lui. Amin.